Bună, salut! Și astăzi o să... De ce am outfit-ul ăsta? Cu ăsta m-am jucat acum ultima oară. Așa, vreau să vând acest cont de Free Fire. Oh my god! O să dau puțin pauză și revenim. Ok, deja mă săturasem de tot descărcat alea, așa că vă arăt toate. Și aici trebuie... No, bun, oricum vedeți, știți paraști. Așa, e cam lag, nu știu ce. Bun. Astea skin-urile. Oh, e bine că ăsta măcar mi-l arată. Și ăsta, backpack. Backpack-uri. Lootbox-uri, Skywing-ul ăsta default, că n-am altul. Surfboard-urile. Sunt faine. Doar ăsta. Bune. Parașută. Doamne, astea sunt dacă ți să zici. Doamne. Astea sunt toate binurile. Nu, avatarele. Astea sunt binurile. Bun. Caractere. Astea, ei, n-are cum să le descarci pe astea, nu? Maxim de level 4. Ce outfit-uri ciudate au. Dacă încercam să descarc toate Joseph level 6, Hayato level 6, Andrew level 6, Laura level 5, Moko level 5, Misha level 5, ăsta de level 5, level 5 Kelly, Amor, practic, Cobra, Miguel, Nikita, Olivia, Caroline, Paloma, La, Lucheta și caracterele default. Ați văzut levelul? Cred că nu mai are rost. Peții și skin-uri. Bine, gata. Nu spune că aici trebuie să descarc, că mă enervez. Bine, nu contează. Are level 3. De ce nu mai am asta? Trebuie să o descarc. Super, am vulpița. Nu ține minte. Ce animale avea? Da, aici. Panda-ul ăsta cu... Ăsta... nu, ăsta nu l-am. Ăsta max level. Și cred că și panda nu era. Ei, nici chiar max. Pisica level max. Are și modul cu butterfly. Skin-ul acesta. Cu skin-ul blue. Skill-ul acesta. Da. Și cam atât. Asta avem, doamne, nu mai țin minte ceva. Asta e skin legendare, știți? Asta știți skin-ul ăla. Doar pe asta să mă așa gândit. Am 500 de asta de la sezonul ăla. Butele.
Ok. Acum ce mai trebuie să arătăm? Stați bănuții, la Lac Royal lacul. Hai, ca să știți. Până în august era asta valabil la Gold Royal. Trebuie să împice. Am dat pe gama de ori, am 170 și un pic. Bine. Am schimbat. Ok. Asta îmi place. Vedeți voi că asta trebuie să schimb la el. Hai să luăm. La Gold Royal am lacul 170. Bravo. Cred că doar nu încântă până ajungi. Am Gabriel. Nu pot să rămân la cu parcă. La McLaren Williams. Bă, spinul e gratis, să-mi ziceți și mai cunoaște. Dar și-ați bolangii tot că stă bani în jocul ăsta. Așa am băgat puțin. La băieți întâi. Poftim? Nu, lasă-le. Nu, lasă-le. Harcia parcia.